cu acești copii, clar există un profil în spatele lor, așa cum este și un profil din spatele celor care au realizat și au făcut jocul respectiv. Vedeți, dumneavoastră, acest joc prinde la o anumită secțiune, la o anumită categorie, la un anumit profil psihologic al copiilor. Acum, de ce la unii și la ceilalți? Acest joc are, în mod concret, aspecte care țin mai ales de o întrepătrundere între imaginar simbolic și între real și chiar ideea de adevăr. Acum, dacă eu, ca și specialist, mă uit în spate și aș dori să fac un profil al celui care a gândit acest joc, m-aș duce și aș vedea anumite aspecte care țin de emoție, care țin de aspectele interpersonale, da, unul la unul, și care țin de aspecte de comportament. Acum, dacă ar fi să fac un profil simplu în spatele celui care a gândit, aceste lucruri ar însemna, în limbaj de zi cu zi, psihopatia, un comportament psihopat. De ce? Pentru că pe lângă el avem șantaj, avem ideea de control, avem ideea de manipulare. Să nu uităm că acest joc în spate are un supervisor, din câte am înțeles, da? Un administrator. Pe acest administrator, de fapt, îți spune, trebuie să faci așa, dacă nu poți să faci, te ajut, dacă te ajut și nu o să reușești, cumva o să mori. Vedeți, dumneavoastră, în această perspectivă, unde se și amenință, avem în spate și o dictatură. Adică trebuie să faci sub o formă sau alta. Vedeți, dictatura are legătură cu aspectul de delir. Și în special aspect de delir, știu că o să sune urât sau așa, dar este în spate un aspect de delir de gelozie. Poate să fie un delir de grandomanie. Cine sunt eu? Eu sunt stăpânul proprii tale vieți. Am avut un caz de curând în care se spunea omul care era super gelos, da, asupra soției aici în cabinet, eu sunt stăpânul vieții tale, fac ce vreau eu cu tine. Vedem foarte bine că cel care a gândit jocul și l-a direcționat într-o parte sau alta, face ce vrea el. Zice, au murit fericiți. Da? Le-am oferit căldură, le-am oferit compasiune, le-am oferit conexiune. Deci, cumva, este un soi de dictatură dirijată. Pe de altă parte, pe acești copii îi ridică undeva la un nivel în care ei trebuie să se adapteze jocului, dar trebuie să și învingă. Deci, cumva, sunt motivați să învingă. Ce înseamnă acest lucru? Efectele jocurilor cu caracter pozitiv, da, te încurajează. Ai pierdut, ok, mergi mai departe la un următor nivel, îți mai dau o șansă. Dar sunt cu caracter pozitiv. Aici, cumva, eu am surprins ideea de, cu ghilimele de rigoare, gladiatori imaginari. Trebuie să faci de așa natură încât să învingi, să ajungi la final. Nu se poate, avem opusul. Vedeți, dumneavoastră, când avem opusul, vorbim despre două aspecte care, din limbajul psihopatologiei clinice, vorbim despre idealizare. Eu te idealizez. Când câștigi și câștigi și câștigi, te idealizezi. Ești cineva. Dacă nu, ești un nimeni. Ajungem la faza de negare sau de devalorizare. Din perspectiva profilului celui care a făcut un astfel de joc, putem vorbi despre o tulburare de personalitate borderline. O personalitate la limită. De obicei, copiii care ajung în această situație sunt cei care nu știu ce este cu viața lor. Pe de o parte, pe de altă parte își caută un sens, acel sens al lor, acea individualitate, care de fapt echivalează în limbaj de psihologie cu identitatea, ori acest joc le oferă o identitate. Asta este foarte important. Este o identitate în mediul care pleacă din mediul online, imaginar, simbolic și ajunge în mediul fizic. Da? Acest lucru îl fac la școală, îl fac împreună în grup, da? Unde se adună, unde se simt bine împreună. Aspectul care ține de încrustarea pe piele, ține, să fim serioși, este o zonă a Rusiei, a Ucrainei devine uneori în acest loc. Aceste lucruri au legătură cu tatuajul. Ori tatuajul are în spate ideea de simbol, de simbolistică, de amprentă comportamentală, de amprentă simbolică asupra vieții tale, această încrustare. Apoi copiii trebuie să trezească, dacă am înțeles bine, da? În miezul nopții. Bun. Acum ce se întâmplă? Din perspectiva mea de specialist, se trezesc copii care suferă de somnambulism, cei care au coșmaruri, cei care sunt terorizați, în spate ce vedem? În spate vedem posibil niște efecte ale unor abuzuri. Abuzuri fizice, psihice, emoționale, poate chiar sexuale. Da? Ce mai vedem în spate? Aspecte care țin de
nu știu, vizionare de filme horror, da? Vizionare de filme horror ține și de acest aspect care în spate eu îl văd, nu știu, ca și teroare, da? Faptul că tu încerci să induci copilului ceva mai mult decât realul, asta înseamnă că el poate să suporte imaginarul foarte bine, mai mult decât realul. Ori acest lucru este cu o țintă directă, din punctul meu de vedere, și anume copiii care sunt izolați, care au tendințe de izolare, copiii care sunt susceptibili să-și îmbogățească în permanent imaginarul. Iar acest lucru, când se produce clivajul sau această ruptură în limbajul nostru, separare între real și imaginar, da? Ține sau scoate mai mult la suprafață mecanismele de apărare ce țin de delir. Da? În spate o să avem copii care o să spună, nu este adevărat, este ca și cu Pokémon, este ceva asemănător. Nu, am fost eu acolo, am văzut eu cu tare creatură, trebuie să ajung până acolo. Efectiv, neagă realul și ajung foarte bine în mediul imaginar. Despre deosebire de alte jocuri care se desfășoară într-un plan vecin cu virtualul și imaginarul, totuși aici premiul cel mare e propria ta sinucidere la final, adică ei știu în ce intră. Păi știu în ce intră, pentru că în momentul în care procesele psihice pentru un copil nu sunt bine statuate, da, până la vârsta de 10, 11, 12 ani, ele merg mai departe, aceste vârste, cu rămășiția ceea ce ai avut în prima parte a vieții. Dar dacă tu n-ai avut siguranță, n-ai avut certitudine din partea părinților, n-ai avut validare socială din partea grupului și din partea societății, nu ai primit responsabilități din partea părinților, do, care să te certifice ca și persoană, ca și ceva responsabil sau cineva responsabil în societate. Toate aceste lucruri cumva te duc într-o umbră, te duc într-un colț, da? De neglijare, de abandon. Da? Să nu uităm că acești copii de cele mai multe ori sunt în mediul, în aceste jocuri, da? Împreună, tocmai pentru faptul că au o apartenență, da? Au o identitate acolo. În momentul în care pleci de acolo, în plan real, părinții nu sunt cu tine, sunt plecați în străinătate la locuri de muncă, la școală doamna îți spune că dacă nu ești cu minte te pun la colț, sau îți fac un referat, sau te scot afară. Acești copii, practic, este și tristețea aceasta din școli și din că nu sunt suficienți psihologi școlari care să-i ajută. Un astfel de psiholog școlar la astfel de copii nu poate să ia pe fiecare parte și să aibă un plan efectiv de intervenție individualizat. De ce prinde și de ce premiul suprem este sinuciderea? Pentru că, exact cum am spus mai înainte, este albă sau neagră. Acest tip de joc îți spune ori învingi, da, ori o să mori. Este tipul de gândire alb sau negru, da? Totul sau nimic. Și prinde acest lucru pentru că de cele mai multe ori mintea noastră gândește, haide să spun sub o formă metaforică, pervers și are nevoie de certitudini. Da? Dacă nu este asta, este cealaltă. Este cu copiii care gândesc în nuanțe și care să poată să producă nuanțe în gândire, trebuie să avem familii care sunt bine închegate, familii care se pot înțelege, familii care își discută rațional tot ceea ce presupune viața de zi cu zi și aspecte din viața de zi cu zi. Pe copii includ în sarcini, da? Ceea ce acest profil sau această categorie de copii pe care prinde jocul ca și Pokémon, ca și balena albastră și așa mai departe, sunt copii care nu sunt responsabilizați, sunt copii care sunt neglijați, sunt copii care sunt abandonați, sunt copii care sunt separați poate de ceilalți frați, sunt copii care poate au suferit traume în spate. Acestea sunt la nivel macro. Dacă intrăm dintr-o altă perspectivă, nu știu, psihodinamică asupra vieții, putem să vedem acolo foarte multe aspecte de mecanisme de apărare, cum ar fi proiecția, da? Întotdeauna mă duc în față să văd cine o să fiu, dacă o să câștig sau dacă o să pierd. Da? O să văd aspecte de negare, dacă nu câștig, sunt un nimeni. Aceste lucruri la nivel imaginar prind, pentru că ele sunt deja statuate la nivel real în viața de zi cu zi, să fim foarte clar înțeleși. Sunt la nivel real. Acești copii, din păcate, reprezintă foarte puțin pentru părinților, substituților. De aceea și prinde în plan imaginar foarte mult.